Salutare toată lumea, eu sunt DragoSix și bine v-am regăsit la un nou video. În acest video vom face un joc, o serie dintr-un joc numit Modern Combat 5. Scuze. E un joc foarte fain în care trebuie să faci chestii, bă, are grafici super șmechere, mai mult. Am făcut prima chestie cu nu știu ce templu, am mai făcut un nivel la asta, și acum vom face al doilea nivel. Țin să vă anunț că vom face câte 3 nivele pe episod, deoarece am multă treabă și na. Păi, mă trezesc la 7, ajung pe la 2 acasă, după aia mănânc, mă pregătesc pentru antrenamentele mele și după aia ajung la 8 acasă, când nu mai postez. Sorry. Ia. Rums, rescue sausage, the horn. Deci trebuie să curățăm tot. Și recrutăm hostages și chestii. Fac bă ăștia cu capul în jos. Oh my gosh. Bă, se vede negru. Bă, ce-am făcut? Ce pana mi-am făcut? Ce bă? 35. Bă, ce pana mea? În cap! Bă, ce pana mea? Headshot. Wow, l-am omorât și pe ăla, cred. Dă-i. Headshot. Bă, au. Atât? Puțin. Cât am făcut? Yeah. Am fucking puțin, dar mă rog. Mi-o pune în pauză până se încarcă, deci BRB. A revenit. S-a încărcat. Bun. Haideți să mă faci următoarea misiune 3. Primește. Cap scurtă aia. Cât timp a făcut? 2 minute. Am încercat să mai filmez o dată, dar s-a închis tableta. Și s-a... Bă, scuzați că a făcut așa, vă să pe jos. Și s-a întrebat o clipă, ciudat. Ia tu țin că am terminat nimic și am șapte pe jos. Așa, am revenit, gata. Deci, stop. Pică. Așa. Sopa n-am făcut aici. Gel. Mă, gel. Chiar mai gel. Că. Opa, nu te dați înainte, să mă rog. Să zic că l-am arătat. Copitang, te n-ai murit? Copcile nu mi-ai dat ară. Vai, copcile. Stai jos să gane. Ce este asta? Headshot. Bun. Ce? Nice. Dați-mi bă, anumite copcile. Am o țigani și nu de arme, mă. Mor. Oh my god. Mori țigani, nici prost. What? Ce țigani? Era prins. Uși, pana mea, la trăgea sus. Am și grenade, dar le păstrez. Păstrez pentru altceva. Voi știți la primele că tanke nu putea să merg pe un loc sau ceva. Chestie. Bă, da, armele lor. Mă rog. Pe aici, da. What? Bă! What? What la spate? Futu-te în gât de copchil. Și nu mai-mi priveați. Pare că după asta o să încheiem, că na, nu putem face altceva. Unde-i? Bă, copchilul! Uite. Gon, cum de la băpul la spate? Ui, să fiți pe acolo ăla. Headshot. Dead. Ei, sigur, bă, poți ce descarba? Nu zic că nu mă las să descarbe. Le scrie bla bla bla, kill. Kill pe. Stai, încarcă, go. Vede și shotgun. Mamă, ce șmecher.
Headshot. Mamă, ce... Mamă! Lol, ce șmecher. Pe acelea. Opa. Acelea, bă, e un handicap aici. Fraiere, ce ai? Veni și la spate, idiot, nu știu. Wow, era unul în spatele meu. Capitana mea, hello. Da, puțin. Ești boss. Oh my god, ce uite. Mort. Oh. Ai șmecher? Nu sunt greșat, da. Pac, mamă ce iau. Bă, ești nebunul, mă. Mă, du-te un pic, da, mă. Ce vrei, mă, că de-am smart? Nu te mai... Da, puțin. Poți fac asta să mă facă. Bă, ăștia mă cam greu. Așa de ce rău, dar tot mă... Oh my god, prinde acolo. Bă. Mamă mia, m-a luat cu prindere idioții. Mă las de tine cum să... Îi bate și pe ăștia. Bă! O deconectat de pe... Oh my god. Carcă mai rapid, gogule. Adie, cât încarci. Așa. Bine, bă, o să lăsăm asta. Difuzie bombă. Ai difuzie bombă. Cum o difuzie? Păi cum o difuzie? Nu știu cum. Asta trebuie să fac. Iau un glonț. Da, am difuzie. Am dezactivat-o. Mai vezi? Oh my god. E ceva valabil. Opa. Uite, bă. Uite ce boss arăt. Stai puțin. Și mai avem acelea. Ce asta? Sigani Helm. Arme. Au. Ne-a dat un digel nou. Asta l-avem. Uite mă digel. Nu. Ce mecher arăt ăsta? Ăsta? Nu l-avem. Oh my god, ce ăsta la șmecher. Niciunul de băcat. L-am dat pe ăsta. Și pe ăsta. Da, nu, ce de vârte ăsta l-avem. Pam. Da, e șmecher. N-avem bombe cu foc. Nice, bombe cu foc. Mai trebuie un fulger. Încă 30 de secunde. Așa. Și mai avem vieți. 4 minute vine următoarea viață. Bun, așa. Ia bă, ce trebuie să facem așa de wow. Worry in a single stage pass through machines and precisely. Timpul. Trebuie să văd ceasul și cât am bătărie. Nu fără. Luăm scorul românești. Bă, cum bă să termin o românești? Oh my god, pe dintr-o asta. Dar ăsta e GG, ăsta e greu, ăsta e GG. Fute headshot-ul. Headshot. Bă, am crezut că l-am omorât pe GG-ul. Bam, ca bun. Un GG-ul. Dă mă headshot. Headshot. Cum bă, i-am dat headshot? Oh my god. Mamă ce nebun. Te-am dat headshot. Headshot. Nu, ăla nu. Asta, headshot. Este boss. Terminat.
Continued. Pau. Încă un pic până la nivelul următor. Pau. Puțin mai aveam. Și-mi băgat toate viețile. Avem vreo viață. O să se încarce. Și așa o să încheiem. 10 minute deja. Oh my gosh. Mă rog, o să pun o pauză. Reveniși. Da, ce pădin. Ce aici? Ce zice semne exclamări? Medalii. Mad Dog. Complet chiar nu știu și aici le. Yin și Yang. Așa. Da, așa. Yin și Buster. Să știu că e un eveniment acolo. Buster eveniment. Dar nu mai înveți. Evident. Ok. Câte vieți avem acum? Niciuna! Bam. Bă, n-am nicio chestie din asta. Dar cum fac asta? Back. Bun, cred că aici... Da, cred că aici o să... Cred că aici o să chem și noi. Păi... Nu uitați de like și coment și ne vedem data viitoare. Bye!